În fiecare zi lucrăm cu oameni creativi. Toate diminețile noastre sunt diferite și ne dorim ca prin Creative Mornings să punem Iașul pe harta internațională. Iașul este un oraș creativ și plin de viață, care merită să fie printre orașele care desfășoară Creative Mornings. Iașul este un oraș plin de istorie care este în continuă dezvoltare. Este un oraș care a oferit mulți oameni valoroși, oameni care au adus contribuții uimitoare. Noi ne dorim să oferim eșenilor posibilitatea de a participa la dimineți creative care inspiră și aduc în același loc oameni cu scopuri comune, oameni care își doresc să-și îmbunătățească viața, care își doresc să învețe de la ceilalți și cred că prin comunități se pot schimba mentalități și, de ce nu, chiar vieți.